Istenben. Őrület! A tervak kell a nézd, meg is lehet csinálni. A félig csak, a félig kapd el. Annak a félig. Arpi Avogat Niagara! Titrolovitura. Va bene, abbiamo ogni scusate, non possono più fare. Ci viene? Levente? Levente? Professionista, wow! Wow, Avogat Ninja! Ci viene, tot lavante? Băi, șalovi pe lângă. Urmează Levente. Umarță și acum. Uitați ce ipocrit. Ce înseamnă ipocrit? Nu știu, în fine. Uitați, de la mijloc. Și, să zicem, încă mingea nu dat afară după masă, dar urmează. Urmează Levente. Ai. Nici dacă vroia, nu este. Uitați, nici o minge n-a lovit în afară de albă, bineînțeles. Uite. Și uitați. Uitați! Oh, că nu a intrat! Bravo, Levente, bravo! Urmează Levente. Afli! Uitați. Bravo! No, încă o lovitură. Ca în cap, este ceva. Urmează Levente. Csak 4 percet